Un om înțelept învață mai mult de la dușmanii săi decât un prost de la prietenii săi. Dușmanii nu sunt doar oameni care ne contestă, sunt oglinzi incomode. Ei scot la suprafață punctele noastre vulnerabile, greșelile pe care le ignorăm și zonele în care avem de crescut. Un om înțelept nu reacționează cu orgoliu, ci cu analiză. Se întreabă: ce pot învăța din asta? Ce parte din mine a fost activată? Unde pot deveni mai puternic? Prietenii ne oferă susținere, dar uneori ne menajează. Dușmanii, în schimb, nu filtrează, iar în lipsa filtrului apare adevărul brut. Dacă știi să-l gestionezi, devine combustibil pentru evoluție. Diferența nu stă în cine te înconjoară, ci în nivelul tău de conștientizare. Un om limitat va respinge critica și va rămâne blocat. Un om matur o va folosi ca instrument de dezvoltare. Un sfat de încheiere: data viitoare când cineva te critică sau te atacă, nu reacționa imediat. Analizează la rece și extrage lecția care te face mai puternic.